Dacă nu o să aude la un moment dat sau dacă se întâmplă ceva, îmi spuneți. Vizualizarea nu o să o facem cu muzică, o să o facem așa în liniște și un exercițiu de vizualizare. Da? Cu mâna dominantă în mâna nedominantă, chiar dacă simt această neliniște în mintea mea, în corpul meu, mă accept și mă iubesc așa cum sunt. Chiar dacă e multă tensiune în jurul meu, îmi dau voie să respir și mă accept așa cum sunt. Chiar dacă nu știu exact de unde vine totul, e ok, e în regulă. Și îmi dau voie să mă accept și să mă iubesc așa cum sunt. Chiar dacă simt acest stres în corpul meu, această tensiune, mă accept și mă iubesc așa cum sunt. Să începem din capătul intern, din sprânceană, toată agitația din mintea mea, în laterala ochiului, toate gândurile care se tot rulează, necontenit, la sub ochi, toate scenariile posibile care mă obosesc, sub nas. Le pot lăsa să stea liniștite acolo, departe de mine. Bărbie, nu am nevoie să le rezolv pe toate acum. La claviculă pot alege tăcerea, la sub braț pot alege claritatea, în vârful capului mintea mea poate să se odihnească, da? Și din nou în colțul intern, toată tensiunea din umeri, din gât, din corpul meu, în laterala ochiului, presiunea din piept, nodul din stomac, la sub ochi, încordarea din maxilar, respirația tăiată, sub nas. Toate se pot înmuia acum, se pot disipa în bărbie. Corpul meu știe cum să se relaxeze. La claviculă. A știut tot timpul, pe doar să-i dau voie. La sub braț îmi dau voie să mă relaxez. Să respir adânc. Stau calmă. Vârful capului. Îmi dau voie să fiu în corpul meu, fără teamă, frică, tensiune, anxietate. Respirăm adânc. Ducem din nou în colțul intern al ochiului. Toată această tensiune, care uneori are un motiv clar, dar care de multe ori nu are un motiv atât de clar. În laterala ochiului. Frica de ce va fi, chiar dacă nu s-a întâmplat încă, sau nu s-a întâmplat nimic. Sub ochi, corpul meu o simte ca și cum ar fi reală. Sub nas. E un semn că vrea să mă protejeze și îi mulțumesc pentru asta. În bărbie. Dar acum pot să respir. Fără să simt nevoia să fiu protejată. Clavicula. Acum sunt aici, în siguranță. Lasă braț. Pot lăsa viitorul să vină atunci când vine. În vârful capului aleg pacea
liniștea mea, calmul meu, în necunoscut. Aleg să mă încred în fate, nu știu, în Dumnezeu, în univers, în mama natură, în ce vreți voi. Yes. În colțul intern. Acea vibrație fină de neliniște din corp, laterala ochiului, senzația că trebuie să fac ceva acum, sentimentul de vinovăție dacă nu fac ceva, deși nu e nimic de făcut acum, sub nas. Chiar dacă e, cum ar fi să mă opresc? În bărbie. Să pot să-mi simt inima. La clavicula. Să pot să mă las susținută de univers, de Dumnezeu, pământ. La suflet. Pot să respir. Sunt liberă. Vârful capului. E atât de bine să fiu în liniște cu mine însă. Mă simt în siguranță. Cum sunteți? Toată lumea bine? Ok, nu sunt mesaje. Continuăm. Sau? Bine. Super. Dacă a apărut ceva, o emoție, o tensiune, un ceva, în continuare, în timp ce facem tapping, voi numiți exact ce vreți să depășiți, da? Pentru că e foarte important să puteți să, da? Haideți să eliberăm și din aura noastră, din câmpul nostru, da? Toate energiile care nu mi aparțin. Suntem la colțul intern al sprâncenei, da? Le las să plece acum. În laterala ochiului. Toate rezidurile căscăm. E un reboot, e foarte bine. Toate rezidurile emoționale din jurul meu se dizolvă în lumină. Sub ochi. Îmi curăț câmpul de orice gravitate care nu e a mea, care nu mi-aparține. Am preluat-o cu știință fără știință. Sub nas. Revin în frecvența mea naturală, autentică, bărbie. Mă aliniez cu claritatea, cu iubirea, cu pacea, cu liniștea, cu încrederea. În claviculă simt cum câmpul meu devine ușor, curat, luminos, plin de energie, de iubire. La sub braț, respir energia mea pură. În vârful capului și simt cum sunt centrată în propriul meu spațiu. Câmp energetic, vreți voi să-l numiți. Da? În colțul intern al sprâncenei, inspir relaxare și expir siguranță. În laterala ochiului îmi simt picioarele grele, ancorate, dar foarte stabile. Sub ochi îmi simt inima deschisă și calmă.
Spunea, îmi simt mintea limpede. Bărbie. Aleg să simt în corpul meu ce înseamnă acasă, cu mine. Claviculă. Fiecare atingere, fiecare respirație îmi spune, ești aici, ești bine, ești în siguranță. La sub braț. Îmi imprim această stare în fiecare celulă, spațiu dintre celule, în fiecare atom din corpul meu. În vârful capului mă las susținută de această energie și îmi simt corpul plin de viață. Mintea limpede, sufletul și spiritul liber. Respirăm adânc. Și n-am făcut niciodată, dar haideți să facem un rând de tapping, să mulțumim. Mulțumesc minții mele pentru tot ce încearcă să controleze. Laterala ochiului. Mulțumesc corpului meu pentru tot ce ține și susține. Mulțumesc inimii mele pentru că simte. Mă aleg pe mine acum. Bărbie. Aleg liniștea. Claviculă. Aleg prezența. Lateral. Da, sub braț. Aleg viața așa cum este ea, acum. În vârful capului și îmi permit să fiu bine în corp, în minte, în sufletul, în spiritul meu. Mai relaxați, mai calm. Și zic, din această stare, dacă sunteți bine, chiar dacă ați căscat, dacă ați plâns, dacă ați lăcrimat, dacă v-a luat cu somn, mai bucuroasă, super și mai bine, da, mai plin de viață, super. Să intrăm în vizualizare și să schimb și eu aici puțin lumina, că e cam tare pentru mine acum. Nu e musai să mă vedeți, nu? Să mai vede oricum. Un bec ca la Gestapo în spate, așa. Să schimbăm un pic asta. Da, și haideți să ne punem intenția. Asta așa aici. Să stau și eu mai relaxată. Da? Intenția este să ne relaxăm. Să ne relaxăm sistemul nervos, corpul, să eliberăm stresul, anxietatea. Să ne întoarcem la noi, în prezent, plin de energie, de putere, de iubire, de bucurie.
Și inspirăm adânc și lent pe nas și expirăm ușor pe gură. Puteți să faceți inspirația dublă, da? Și expirăm mai profund pe gură, așa, ca un șet de apă. Dacă simțiți vreo stare de neliniște. Și simte sau știi, dacă nu simți, sau e doar intenția că cu fiecare expirație faci mai mult loc și spațiu pentru tine. Da? E ca și cum ai crea mai mult loc pentru tine. Cu fiecare expirație eliberezi tot mai mult din ce nu-ți mai servește și dă-ți voie să simți contactul corpului tău cu suprafața pe care stai, în scaun, pe pat, în picioare, cum vrei. Lasă corpul să fie susținut. Lasă greutatea să curgă, ca și cum se scurge ușor în pământ. Și imaginează-ți cum inspiri aer curat, proaspăt și eliberezi orice tensiune în fiecare expirație. Fiecare respirație devine tot mai caldă și te duce tot mai adânc în relaxare. Și mută-ți atenția către corpul tău. Observă cum îl simți, cum se simte. Nu trebuie să schimbi nimic, doar observi. Nu judeci. Cum simți umerii. Poate cu următoarea respirație se lasă mai jos. Gâtul e mult mai ușor. Simți respirația din piept, poate chiar din burtă. Și imaginează-ți cum inspiri o lumină caldă. Coboară ușor prin creștetul capului, corpul tău. Lumina de care ai nevoie poate să fie roz, aurie, albă, argintie, verde, albastră, mov. E culoarea de care ai nevoie sau e culoarea calmului tău interior. Și curge ușor. E ca mierea lichidă. Prin cap, prin ochi, prin urechi, prin gât, umeri, brațe, palme, degete, piept, cu toate organele de acolo. Năvălește în abdomen și umple, se răspândește în jurul organelor.
Coboară în șolduri, în picioare, în tăi. Și oriunde ajunge această energie, pur și simplu relaxează totul în jur. Respirația devine mai adâncă. Și imaginează-ți, simți, vezi, știi cum această lumină, această energie dizolvă orice tensiune, de orice natură ar fi ea. Durere fizică, o memorie a durerii, poate e una energetică. Dizolvă orice gând care nu-ți mai servește, orice emoție blocată, orice energie străină sau de care nu mai ai nevoie. Le vezi, le simți, știi că se topesc. Se ridică, se transformă în abur, se dizolvă în lumină. Și spuneți în gând sau cu voce tare, eliberezi tot ce nu mai aparține. Eliberezi stresul, frica, senzația de anxietate. Controlul, îmi aduc înapoi sau îmi aduc energia înapoi în spațiul meu. E energie pură și plină de iubire și lumină. Și respiră, simte ușurarea care se instalează. Simte cum câmpul tău se curăță, câmpul energetic, aura ta se luminează, se echilibrează. E o nouă frecvență. Și imaginează-ți cum rădăcini de lumină coboară din tălpile tale în pământ. Sunt lungi, adânci, stabile. Și te conectezi cu drag, profund, la energia Mamei Pământ. Dă-ți voie să simți cum te susține, dă-ți voie să primești. Ești în energia feminină, în a primi. Te hrănește energetic acest contact cu Mama Pământ. Și la fiecare expirație cu fiecare respirație trimite în pământ tensiunea, stresul, neliniștea, îndoiala, nesiguranța. Și cu fiecare inspirație primește stabilitatea, căldura, siguranța, iubirea.
puritatea, lumina, și dă-ți voie să simți vibrația cuvintelor. Sunt în siguranță. Lasă-le să rezoneze în corpul tău, cu mintea ta, cu sufletul tău. Și duci atenția în zona inimii. Poți să duci mâna la inimă dacă vrei, dacă simți. Simte bătăile inimii. E viață, mișcare, energie. Și imaginează-ți o sferă de lumină caldă în inima ta. Din nou, poate avea orice culoare, aurie, roz, verde, verde smarald. Și simte sau vezi cum se extinde ușor la fiecare respirație. Și spune-ți în gând sau cu voce tare: este sigur, mă simt în siguranță să simt, să mă simt. Inima mea știe drumul, are răspunsul mereu. Pot avea încredere în viață. Sau în inima mea. Și lasă acea lumină, acel glob de lumină să se extindă prin tot pieptul. Să urce în gât, în față, în ochi, în urechi, până în creștetul capului. Cum îți atinge cel de-al treilea ochi. Și cum coboară în brațe, prin palme, prin abdomen, în picioare. Simți cum corpul tău se umple de vibrația iubirii, încrederii. Simți cum tot corpul tău pulsează în ritmul propriei tale energii. Și respirația ta curge mult mai liber. Pieptul e deschis. Corpul e cald, relaxat. Și spuneți în gând sau cu voce tare: îmi duc mintea acasă în corpul meu.
Îmi aduc energia acasă, în inima mea. Aleg să-mi trăiesc viața din acest spațiu de calm, putere, încredere, iubire, lumină. Și imaginează-ți cum lumina din interiorul tău devine stabilă. Ca un soare care rămâne mereu aprins. Rămâi aici câteva momente, pentru că e frecvența ta. E energia ta naturală, calmă, clară. Și respira adânc și simte tot spațiul din tine. Corpul, respirația, liniștea. Și spuneți în gând: mulțumesc corpului meu pentru înțelepciunea lui. Mulțumesc inimii mele pentru că m-a adus aici. Sunt prezentă, sunt bine, sunt vie, sunt calmă, sunt eu. Și poți continua cu sunt eu sau eu sunt iubire, eu sunt sănătoasă, eu sunt fericită, eu sunt bogată, eu sunt o mamă fericită, eu sunt o femeie fericită, eu sunt o femeie de succes, eu sunt. Și continuați. Și simte vibrația cuvântului pe care îl spui. Și puneți intenția să te conectezi la această energie ori de câte ori ai nevoie. Când ești gata, mișcă ușor degetele.
Întinde-ți corpul, revină încet în spațiul tău.